Slavă lui Dumnezeu stă în ascunderea lucrurilor, iar slavă împăraților stă în cercetarea lucrurilor. Proverbele 25, versetul 2. Samson a fost un strateg foarte bun. Samson a fost un strateg foarte bun. A fost un judecător ieșit din comun și el a fost în stare să aibă strategia să nu facă ca ceilalți, să nu facă exact cum a făcut celălalt judecător. Ceea ce și asta este o dimensiune de înțelepciune. Hai să zic de ce. Uite-te în creștinismul modern. Nu știm totdeauna să înțelegem că modul cum Dumnezeu a lucrat în generația trecută nu este neapărat modul cum vrea să lucreze acum. Uneori nici măcar asta nu avem această înțelepciune. Nu avem înțelepciune să înțelegem modul cum Dumnezeu a lucrat cu Moise, deși este exact același Dumnezeu care îl ridică pe Iosua, deși este exact același misiune, Dumnezeu lucrează diferit cu Iosua decât cu Moise. De unde vin multe conflicte generaționale. În loc de înmulțiri de biserică, multiplică dezbinări. Multe dezbinări vin din faptul că o generație nu înțelege, generația lui Moise nu înțelege că Iosua o să lucreze, Dumnezeu va lucra diferit cu Iosua, generația care vine după. Moise când îl vedeai, probabil vedeai un preot sau vedeai un profet. Iosua când îl vedeai un soldat. Multe probleme în biserici au originea aceasta. Lipsa de înțelepciune. A înțelege nu pentru că ieri Dumnezeu a lucrat cu un om cu înfățișarea lui Moise care arăta ca un preot sau ca un profet. Înseamnă că cel care vine după el trebuie să aibă exact același înfățișare. Nu. Iosua arăta ca un soldat. Un șef de armată. Și când te uiți, a dus mai multe bătălii, cum să zic, de armată, mai mult decât Moise. Și Samson a avut această înțelepciune. Să nu facă că ceilalți a înțeles că contextul lui este diferit. Ceilalți poate puteau să adune o armată de oameni, să facă să ducă război într-un fel sau altul. El nu putea să facă la fel pentru că era într-un alt context. Și aici este și o măsură de înțelepciune. Da? Care ar trebui să învățăm de la el. Și am evitat multe conflicte degeaba. Hai să citesc un text din Proverb. Este Proverb 24. Proverb 24 și citim la versetul 6. Căci prin măsuri chibzuite câștigi bătălia și prin mare număr de al sfeșnicilor ai biruință. Căci prin măsuri chibzuite câștigi bătălia și prin un mare număr al sfeșnicilor ai biruință. Măsuri chibzuite. Măsuri înțelepte. Când studiem personajul Samson, are măsuri chibzuite. Pentru că, în primul rând, Samson știe care este misiunea lui. Tu, dacă ai fi fost în locul lui, știi, e ușor când citim povestea. Dar la un moment dat trebuie să ne punem o întrebare onestă. Ok, dacă aș fi fost în locul lui Samson, poporul meu este dominat de filisteni. Aflu de la părinții mei
că eu sunt acela care va elibera poporul, va începe să eliberezi poporul din mâna filistenilor. Unde încep? Unde ai fi început tu? Unde aș fi început eu? Și apropo, dacă înainteam un pic, dăm un pic înainte, Samson și-a reușit misiunea. Și noi avem un proverb care spune așa. Dacă n-ai ajuns încă pe cealaltă parte a malului, da? Nu critica încă pe alții. Dacă tu n-ai traversat încă, n-ai ajuns încă la destinație, nu critica încă pe alții. Că nu s-a văzut încă că tu ai ajuns dincolo. Da. El și-a împlinit misiunea. Măsurile lui chibzuite a făcut că și-a împlinit misiunea cu succes. A existat niște derapări? Da, au existat. Dar la final și-a reușit misiunea. Oare o să se spune asta despre mine? Oare o să se spune asta despre tine? Hai să ne gândim. El a câștigat bătălia. Unde ai fi început? Că așa este ușor. Dar unde ai fi început? Unde încep? Hai să-ți mai zic un lucru. Da, ai văzut că ai părul lung, că s-a spus că ești pus deoparte. Dar n-ai experimentat niciodată acea putere supranaturală. Deocamdată. Unde încep? Eu cred că el știa că avea putere. Nu. Asta sunt presupuneri. Nu scrie asta nicăieri în Biblie. Sunt presupuneri. Ce văd din Biblia, locul unde și-a experimentat puterea extraordinară, e textul unde am stat foarte mult timp, unde leul a venit împotriva lui și l-a sfâșiat ca un led, ca un ied. Și de unde știu că înainte de asta, hai să mergem la Scriptură. Oh, merci Seigneur. Merci Seigneur. De unde știu că înainte de asta, el nu a experimentat o putere supranaturală. Mă duc, Judecator, uite, Judecator 13, jos de tot, versetul 25, și Duhul Domnului a început să-l miște de la Maane Dan între Țora și Estaol. Samson s-a coborât la Timna. Când Duhul Domnului a început să-l miște, era deja crescut, era mare și imediat avem episodul de la Timna și avem episodul cu leul. S-a întâmplat când Duhul Dumnezeu a început să-l miște. Deci el nu a experimentat această putere extraordinară înainte. Și totuși, înainte să experimenteze puterea extraordinară, el deja a avut o strategie. S-a coborât la Timna și a văzut acolo o femeie din fetele filistenilor. Și s-a dus la părinții lui, a zis la părinții lui, ei au zis, dar nu sunt fete în poporul nostru. El zice, să mi-o luați că îmi place. Asta e răspunsul lui la părinții lui. Dar Scriptura ne arată strategia lui, care era altă. Biblia zice, versetul 14:4. Tatăl său și mama sa nu știau că lucrul acesta venea de la Domnul, căci Samson căuta un prilej de ceartă din partea filistenilor. În mod conștient, Samson căuta un prilej de ceartă. Deci omul, da, e mișcat de Duhul, n-a experimentat încă puterea supranaturală, dar deja are o strategie. Vreau să vorbesc cu cineva. Vrei să experimentezi supranaturalul, dar ai o strategie. Vrei să experimentezi supranaturalul lui Dumnezeu, ai o strategie pentru a împlini planul lui Dumnezeu pentru tine. Pentru că dacă te uiți la Scriptura și citești Scriptura, vei descoperi că într-un fel ești într-o poziție ca Samson. Că pentru că când tu te-ai născut din nou, deja Scriptura, profeții, iar cel mai mare profet, Iisus Hristos, a prorocit deja că și tu vei elibera.
Dar oare ai o strategie? Oare am o strategie? Prin măsuri chibzuite se câștigă război. Samson a avut strategia, s-a mișcat în acea strategie și a descoperit puterea lui supranaturală. La început de acest an, fac strategie pentru multe domenii, dar mă interesează ce strategie ai ca să mergi să eliberezi cei apăsați. Ce strategie am ca să mă duc să eliberez pe cei apăsați? Că la asta am fost chemat. Nu am fost doar chemat să cântăm pe băncile biserici. De fapt, asta nici n-am fost chemat la asta. Mergeți și faceți ucenici. Porunciți tot ce v-am poruncit. Printre poruncile care Domnul Iisus a zis la ucenicii săi, Matei 10, mergeți, vindecați bolnavi, predicați împărăția lui Dumnezeu, scoateți dragi. Și noi avem o misiune. De această strategie am făcut. Dar repede sarim cu gura când e vorba de Samson. El a avut o strategie, frate. A zis, va trebui să caut un prilej de ceartă. Ce înțelepciune! Pentru că în acest mod, timp ce el va începe să-i omoare pe filisteni, deși ei domina, pentru că textul precizează asta, filisteni domnea, ok, hai să citesc, deja timpul e, timpul e înainte, ok, închei cu gândul ăsta, Biblia este foarte clar, Biblia zice, filisteni domnea peste Israel, faptul că el a luat măsuri chibzuite, putea să omoare pe israelit, fără că filisteni să omoare, nu, putea să omoare pe filisteni, fără că filisteni de supărare să vină să omoare pe israelit. Gândește-te un pic la asta. Gândește-te un pic la asta. Dacă un popor asuprește alt popor, da? Și unul din acest popor asuprit lovește în poporul care domnește, dar nu o face într-un mod înțelept. Care este reacția cei care domină? Lovesc în popor. Omoară în popor. Da? Uite-te doar ce se întâmplă în război actual. Da? Când cei în poziție de putere au un element care deranjează, nu le elimină doar pe el. De răzbunare lovesc în familie, lovesc în poporul respectiv, pentru că au poziția aceasta de dominare. Dar Samson, gândește-te un pic la asta, Samson a avut înțelepciune să aibă o strategie, timp ce încet omora filisteni. Filisteni nu s-au dus să omoare pe izraeliti. De ce? Pentru că a căutat un motiv de ceartă. Și atunci filisteni zice, da, s-au certat, uite, e o problemă între niște tineri, o căsătorie, s-au certat și unul i-a omorât. Deci, a știut să protejeze Israel, poporul lui, timp ce el își face lucrare. Dacă asta nu este înțelepciune, nu știu ce este înțelepciune atunci. Ok, hai să mă opresc aici. Dumnezeu să te binecuvinteze.